Anvelope de iarnă 205-55-16, marca Goodyear, foarte bune. Modelul ăsta de la Goodyear prinde foarte bine pe zăpadă. E un model mai greu de găsit, un model mai ciudat, el prinde foarte bine. Vara nu sunt bune, deci dacă vreți să mergeți vara cu ele, nu recomand. La un moment dat sare bucăți din ele. Deci Goodyear 205, 55, 16. Iarna prinde foarte bine, că sunt foarte moi. Singurul lor defect e la o groapă mai mare, aici se duce. În rest, ele sunt țiplă. 200 de lei bucata, montat, echilibrat la gata. Au cam 7 mm jumate. Două sunt mai bune, ăsta e mai bun. Ăsta și cu ăsta sunt foarte bune. Le punem pe față, dacă așa, și asta între două. Ăsta și cu ăsta pe spate.